Neața România. Neața București. Cum o se dice? Haideți la muncă. Inter. Faza e în felul următor. Noi am plecat în Italia miercuri. Biroul, noul birou, a fost inaugurat miercuri seara. Deci n-am apucat să vedem cum arată. Pe scurt, știți că noi ne-am mutasem dintr-o clădire în altă clădire, am stat pe vizor acolo până au renovat biroul și l-au făcut super tare, frate. Eu mă așteptam să fie mai înghesuit așa, dacă încolo e super aerisit. Și acum o să avem o sală specială de meeting asta și o să mai fie încă una pe care urmează să o închid aici. Wow, ce tare, o să pot să filmez vlogul la birou. Doamnelor și domnilor, stimați vlog spectatori, am plecat de la birou. Astăzi seară facem o chestie cu care v-am obișnuit de altfel. Eu cu Ionasca o să mergem la... shopping. Doamne ajută! Haideți cu noi! Sășica a rămas acasă și noi mergem la shopping, doamnelor și domnilor. Yes. Haideți cu noi! Haideți cu noi! Ionasca, te-ai asortat cu tavanul. Ah, ce tare! Cum se numea? Bagajașe de la Uncle John. Tu ți-ai luat pulled pork acolo, boss. Da, pulled pork. Mamă, dar sosul ăsta chiar are usturoi adevărat în el, adică e pe bune. Nu-i de la din China. Am mâncat bargarașul. Bargarașul este de 4 sășici. Bun, mi s-a părut cam micuț, dar e bun, carnea e foarte bună și sosul și cele. Pulled porkul meu a fost foarte bun. Foarte, 4,5 sau 5? 4,5. Sășici. Pentru că nu mi-a plăcut cartofi. Da, e la 4,5. Eu am avut de-aia wages congelați, dar bun. Ce v-am să zic? Pentru că au văzut că suntem niște shopaholici, cei de la Sun Plaza au zis că noi trebuie să colaborăm. Ca să toc eu foarte, foarte mulți bani. Da, mai ales că au deschis multe magazine acum, vreo 40 de magazine. 40 de magazine noi, Marian, ce bine îmi pare. O să-ți rup portofelul în două. Da, ideea e că o să ne tot facem cumpărăturile de aici. Partea mișto e că noi stăm aproape de universitate. Aici vreau să spun eu. Georgian. Deci eu am rămas super surprinsă că acest mall este mega aproape de casă. Deci de la universitate este metrou direct și cea mai tare chestie este că au tunel direct până în mall. Adică nu ești deloc din metrou. E foarte șmecher. În 15 minute suntem aici. Da, dacă aș fi știut chestia asta mai demult, păi tocam și mai mulți bani decât Tokyo mall normal. Da. O să vorbesc. Bă, dar atât de bine că faci și aici ajuns la... E prima oară când îmi fac masaj într-un scaun de ăsta. Astăzi trebuia să ajungem la un spectacol, pentru că ei au organizat niște spectacole foarte tari începând de astăzi. Și începând cu ora 1 au fost niște spectacole, cum vă spuneam. Și trebuia să le prindem, dar l-a ratat. Ideea e că mi-a arătat cineva niște imagini și o să punem aici niște cadre cu spectacolul, că întâmplător au filmat cei de la Sun Plaza. Și să-mi dea și mie filmările. Băi, după masajul ăsta vreau să mai simt o Antol și am mâncat la Marti. Urmează să se deschide aici primul Marti din București. Este, au burgerul ăla cu chifla aia neagră. Nu știu dacă l-aduc, ăla era făcut special pentru Electric Castle și Antol. Eu sunt sigură că o să-l aduc. Bă, nene, cum e masajul ăsta. Asta este un gadget în care aș fi spus să-mi gustesc. Gata? Mai vreau. Hai, în fine, bun. Haideți cu noi la cumpărături. Hai, Georgian, hai să spargi bani. Cum
se numesc astea? Știți? Bile cu plante. Nu, au un nume specific. Terariu. Deci au terariu. E plantariu. Mie mi se spune că sunt plante. Terariu. 50 de lei. It's yours, babe. El? Da, el. Super tare, luată. Dar nu cred că ai voie să intri. Eu am voie să intru. Dai să... Nu, nu, nu. Care e dintre ele? Dar nu mă pune să aleg, că nu pot să aleg. Bine, abia aștept să pot. Nu cred că ai zis asta. Mă, da. Doamne și numai, a judecat. Știți cum mă povesteam eu de Sephora? E, pentru că am făcut niște cumpărături destul de consistente în ultimul timp, au început să mă incentiveze cu tot felul de mostre și este prima dată când vin să-mi iau mostrele gratuite din magazin și mi-au dat, au lansat ei acum un brand ăsta corean și mi-au oferit niște mostre, să văd cum sunt. Niște mâncare coreană nu dădeau și, sau și măcar bai. Un pop corean. Ia zi, mamă, ce voi să faci? V-am să intru și la Levi's, să văd și eu niște blugi frumoși, poate îmi iau blugi frumoși de la Levi's. Da, dar au închis. Faza e în felul următor, o să revenim, cum v-am spus. Sunt foarte încântat de o chestie, pentru că însuși colaborez cu un mall. Sunt încântat pentru că pot să filmez în mall. În mod normal, în mall-uri nu ai voie să filmezi. Dar aici, pentru că sunt colaborator, pot să filmez. Mi-a venit acum o idee, văzând tortul ăla pe masă cu făcut din flori, că am putea să facem la nuntă la noi, dacă tot Mariana își dorește un tort, tortul nostru să fie în formă de burger, lucru care nu o să se întâmple, am putea să facem aranjamente de flori în formă de burger. Chiar foarte tare. Am idei bune? Da, soba. Ce ziceți? Mie îmi place. Probabil că o să fiu tentat să mușc din ele. Deci acesta a fost shoppingul. O să vă arătăm când ajungem acasă ce am cumpărat. Georgiana avea să spună că... Că mi-a plăcut și că vreau să mai vin. Îmi place că au foarte, foarte, foarte multe magazine. S-au abărat oamenii, chiar. Mie mi se pare foarte util că ne-am urcat în metrou și am ajuns aici fără să ieșim la suprafață. Faci mie o poză aici la zidul ăsta mișto. Da. O găsiți pe Instagram-ul Georgianei. Știi că asta e tehnologie dacică, nu? Da. Dacia au inventat tunelele astea. Metroul? Da, tunelele astea, știi? Adică, legenda spune că Dacia au fost primii care au făcut un tunel între metrou și mall. Da, Borebista, cred. Doamne și domnilor, stimați vlog spectatori, pe scurt, am ajuns acasă, ne-am pus pe canapea și am început să vă povestim ce haine ne-am luat. Problema e că n-am pornit microfonul. Așa că o să punem clipul ăsta și o să comentăm aici, într-un colțișor de ecran, ce credem noi că am spus atunci. De dimineață. Da. Da. Ok. Maria se așează pe canapea. Eu mă uit la el. Vai, ce frumos avem. Sasha e superbă. Eu pe că zic salut. A, ce... uite, eu spuneam că mi-au luat puloverul ăla de pe mine, dar între timp am schimbat. Da. Și prezentam bluza pe care o am acum pe mine. Mi-au luat bluza asta pentru că puloverul ăla e foarte gros și la birou e cald. O prezentam și spuneam că e un fel de steag al Americii, ea se vedea. Și da? Că eu am ales-o să merge Mariana cu ea. Ales-o, da. Da. Acum scoteam... asta e bluza pe care am luat-o de la Zara și îmi place foarte mult bluza abia aștept asta. Să port. Georgian a avut ideea să iau cu număr mai mare, este XL, eu port el. Ca să-i vină mai baggy și să pot să port o karaoke. Da, evident. Așa. Aici după aia ce? Ce am scos? După aia scos cealaltă bluză. Da, deci pe bluza asta scrie cut the mustard și eu vreau să tai și să scriu mici with mustard. Da, să vedem cum putem să facem chestia asta. Asta e de la Pull&Bear. Foarte mișto bluza asta. Erai foarte fericit. Foarte fericit. Foarte încântat. Uite de ce fața meu. Sasha e nedumerită. După care scoate, care scoate un super tricou. Și, și recunosc că am o plăcere vinovată, eu sunt fan KFC, dar uneori mai păcătuiesc și cu McDonald's și am găsit tricoul ăsta. Double cheese makes life better. E incredibil. Clar, clar. Și pe ăsta aș putea să-l port. Cu o fustă de piele, cred că s-ar vedea mișto. Ok, deci încântat, spuneam că o să-l port, alea. Georgiana s-a uitat la el, deja voia să-l ia. Da, așa, și urmează Maria să mai scoată încă ceva pentru că el...
Da, spuneam că mi-am luat doar două chestii, puloverul de pe mine și bluza pe care o am acum pe mine. A, și scoate o cămașă pe care am ales-o eu, o cămașă care are niște tigri care se plimbă pe un skateboard. Practic ăsta a fost la motivul cumpărăturilor de aseară. Și aici am zis că măcar tigrul să știe să dea cu skateboardul și că mi-am propus până la finalul anului să învăț să mă dau cu skateboardul. Și am dat 50 de lei de la H&M, sunt foarte încântat de cămașa aia. Deci la motivul tigrul la cumpărători. Da. Și aici ziceam că... că nu știu ce ziceam. În fine, spuneam că a fost distractiv la cumpărături. Și că mai mergem. George atunci dă din cap, nu, deci sigur nu ziceam asta, dar... Nu, eu sigur ziceam că vreau să-mi iau o mărime mai mare la pulover. Da. Ideea e că... Și Sasha era foarte plictisită, adică se poate vedea, pentru că ei nu i-au cumpărat nimic, ca niște părinți absolut... Din nou. Da, îngrozitori. Ce v-am să zic e că sunt foarte încântat de colaborarea asta cu San Plața, pentru că însă și mă pot desfășura ca fashionistă mică. Georgiana e încântată că o să toace bani și cei de la San Plața au făcut și ei un vlog cu o tipă care se plimbă prin mall și face tot felul de chestii foarte amuzante, citește comunicatele de presă și face mișto de lege, bla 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 bla, e distractiv. Și inclusiv aici am zis că poate o să facem la un moment dat un vlog cu ea, să vedem ce este. Noi am pus un link în descriere către vlogul pe care l-au făcut cei de la San Plața, mie mi s-a părut amuzant și ce să zic... Abia aștept să merg să mai cumpăr niște haine și trebuie neapărat să merg să-mi schimb ăla, să-mi iau mărime mai mare, că de-aia m-am și schimbat, că nu... Da. Acesta și să ceva. Acesta a fost vlogul de azi. Pa! Doamne și noi, stimați vlog spectatori, avem alături de noi pe Raluca. Ne urmărește vlogul și super o să aibă onoarea să închidă vlogul. Ba. Zi, acesta a fost vlogul de azi. Acesta a fost vlogul de azi. Urmăriți-mă aici.